Azi doresc să fac o scurtă declarație, să vin cu câteva informații și cu câteva precizări. Pe ordinea de zi a ședinței au fost multe puncte, dar ele s-au axat în principal pe patru mari teme. Prima temă este modul în care se implementează strategia națională de apărare a țării. Au fost aprobate o serie de documente care s-au întocmit pentru a putea aplica această strategie, printre care planul de implementare, Cartea Albă a Apărării, strategia care se referă la ordinea publică și alte documente care țin de același complex. A doua temă a fost Orientul Mijlociu, situația complicată din Orientul Mijlociu, evoluțiile din Siria, dar și din Iran. Mai multe materiale au fost prezentate în acest complex pentru a permite o informare corectă a membrilor CSAT. Au fost de asemenea pe ordinea de zi materiale legate de prezența românească în cadrul NATO și aici toată lumea a fost evident de acord să participăm, așa cum se cuvine, la forțele de intervenție NATO, respectiv la diferitele acțiuni care se fac în acest context. Un punct puțin mai aparte s-a referit la participarea României la forțele de menținere a păcii organizate sub egida ONU și aici toată lumea a fost de acord că va trebui să avem o contribuție mai mare decât este cea pe care o avem acum.